Așa mergeam, așa, bun. Și acum o să vă arăt un episod, cum să vă băgați Steam, uitați, scrieți, da, să vă scrieți așa și dați pe welcome tot Steam. Așa, mie mi se încarcă drept oricum. Și dați instale, sau dacă nu vreți, luați, da, pe aici de e mult mai greu. Dați instale tot Steam, dați pe ăsta și o să vă apară așa, dacă aveți Chrome o să vă apară aici, mie o să-mi apară, uite aici. Vedeți? Dar eu nu o să-l aveți că l-am, uitați-l. Și intrați în el, uite, eu l-am aici, îl vedeți? Bun, și căutați, cum ar fi Unturned, care are o grămadă de programe în un T. Și uitați-l, Unturned, aici ai free to play, eu l-am în engleză, adică gratis. Și aici, care aici costă bani. Bun. Și cam atâta pentru astăzi, e primul meu videoclip. Nu uitați, să dați subscribe dacă vă place. La revedere!